Pensiunea Neag. Așezată în inima Carpaților Occidentali. Pe Valea Cobleșului, în apropierea vârfului Bihoru, reprezintă locul perfect pentru a poposi în mijlocul naturii, acolo unde aerul curat și frumusețile naturii ne fac să ne simțim cu adevărat liberi. Pensiunea Neag oferă cameră pentru cazare, bucătărie, sală de conferințe. Toate acestea la prețuri rezonabile. Vă așteptăm cu drag!